vedea și doar în ei se mai pot aduna diminețile, îi țin când sunt deschiși. Privesc pe aceleași ferestre, până cât și copacii se adună unii între alții, se conturează prin texturile netede, se mișcă de-abia pregătiți pentru apropierea noastră. Pentru răceala strânsă în atâția ani. Sunt aproape la fel de departe de tine ca și zăpreții. Și chiar dacă aici nu se îngăduie pentru puțin timp să ne întâlnim, tu te apuzi într-o ceață limpede, iar eu, doar din întâmplare, privesc o iarnă. Aici suntem doar noi. Barca asta trece fără oprire. Un copil împinge apa, se așează liniștit în mână. Doar ca o umezeală care se prelinge și viața la loc, trupul meu. Cu adâncime de sute de metri, cu trepte care coboară, trupul meu. O coborâre lentă prin întuneric, printr-o apă înghețată, doar propriul corp. Regretele prin el mă opresc. Așa mor animalele în captivitate, cu gheața solidificată de-a lungul gâtlelii. Într-o iarnă pe care am dus-o cu mine, într-un trup din care apa intră și ies. Zilele astea încep cu zilele de altă dată. Cineva se așează pe marginea patului, mă întreabă dacă nopțile sunt imprimate pe piele, dacă am visat cum acoperă nesigurile. Mirosul tău de brad se răspândește în camera mea. Vară de vară mi se spune că ai dispărut, că trupul nu a fost găsit, plutește într-o mare. Când intru astăzi în ea, închid bine ochii. Te întreb dacă sub mare ai văzut vreodată un mic. Dacă îi poți face să dispară, apoi să apară din nou. O să-ți aduc ceva dintr-o țară străină să semene cu tine. Un copil cu păr auriu pe care l-am crescut aici, în mare. Vrăjile pe care le facem seamănă cu diminețile noastre. Ne trezim trupurile odată cu peștii, ni le afundăm sub dune de nisip. Ne izbesc de maluile țărurilor și putesc grupesc. Unor așteptăm ore întregi să reapară. Vară de vară, se spune că ai dispărut, că trupul nu a fost găsit, plutește într-o mare. Când intru astăzi în ea, închid bine ochii. De atunci unghiile nu mai îmi cresc. Le acopăr cu mâinile altora, apoi mă îndepărtez. Oamenii se așează lângă mine, vor să prindem diminețile împreună, fără să știe că niciodată nu am rămas bun. Sunt ca un vapor de lemn, în care port doar morții. Cum doar într-o piele mai pot respira și a se acoperă. O piele pe care mâinile potrivesc de-a lungul trupului. Un înveliș viu, cu terminații nervoase și pori. Și trece printre corpuri străine și nu mai respiră și râde pace în coridor. Zilele astea sunt numeroase. Zilele astea tu râzi, iar râde, nu ne apropiem. La fiecare îndepărtare de tine se face o piele încă și mai vie, cu terminații nervoase și pori. Am umplut trupul cu atâta piele. Îi spun festinul pielii și ea primată, limită ca și până acum putința respirației. Sunt zilele care seamănă cu adunătură de șerpelituri, cu pielea nimănui, cu pielea gata să se întopte din ea însăși. Și cu cât e mai patrucoritoare, cu atât mai puțin pot respira. Respiram ușor. Mă așez la o masă lungă, de unde nimeni nu se ridică. Stăm cu capetele plecate. Ne chem aici în fiecare zi, ne spun să bem, să prindem burtei. Decojește vecini care cresc sub apă, pe care nu le-am mai văzut. Ni le întinzi și roade-mi din ele. Ne aduce seara. Îți dau doar ție. Lasă-mă să te chem ori de câte ori vreau, să te așez la o masă lungă, de unde nimeni nu se ridică. E întuneric din când în când.
Să fim niște spre împărăcățișare, să trecem unii pe lângă alții ușor. Să rămânem așa mult timp. Ori de câte ori aud chemoarea, mă îndepărtez. Mi-aduc aminte o seară, când stăteam pe marginea unei ape și pe știința morții la suprafață. Îi chemai la tine să se așeze la o masă lungă, de unde lumea nu se ridică. Închideam ochii să nu te văd. Treceai pe lângă mine mai repede decât ei, străbăteai de la un capăt la altul iarăși. Te scufundai când se făcea întuneric. Te veneai pe ascuns când eu stăteam de partea cealaltă a zilei. Aveam un sub cap și oamenii mă priveau de afară. Astăzi e ca și cum pătul se duce ușor din lume și peste tine se așează frunze albe de toamnă. Aproape am uitat cum arată mâna ta, nervurile fine, ascunse în pumnii mei acum mult timp. Aș fi vrut ca despărțirea să nu semene cu o noapte în care mâinile se leagă de multe ori pe deasupra noastră, până când trupurile se opresc și plecarea mea e plecarea ta. Totul se duce ușor din mine. Te rog să asculți cum se schimbă toamnă. Zgomotul orașului când alergam, iarna aceea cu zăpadă care mi se topla în palme. Sufla în ele și mă apropiam tot mai mult. Astăzi a fost prima dimineață fără tine, cu străzile lungi, de unde oamenii se ridicau unul câte unul. Au împins noaptea ta și mai departe. De atunci am înconjurat orașul. Am visat cum mă ridic pe deasupra străzilor. Peste tot era el. Peste tot erai tu. Peste tot era iar. Unde doar apa mai poate pătrunde, îmi caut un asoțitor calm, o piele mulată pe un trup perfect, care să mă plimbe în toare. Când viața se revedă spre mine, scoatând perestele, aruncându-le la pământ, nu scot niciun sunet. Știu că acolo unde ești, totul începe să se strâmteze în jurul tău, că tu ești cel care țipă și camera se împovărează de nechizatul unor cai comunist. Tu ești din ce în ce mai zgomotos în mijlocul pereților, acoperit de un var strălucitor, un var alb, un alt vagon. Și doar câteva trupe de cai se leagă în afara lui, după cai morți și bralul roade din tavan din ce în ce mai mult. Își fac loc nou spre mine și spre albile lor pline de var. Într-o astfel de nepăsare strâng podelele de atârge fereastră. Te ascult. Mai întâi cum vin spre miază zi, cu brațele pline de flori, cum mi le așez pe corp. Înădești frunze de atâta între degetele noastre. Le ridicăm doar împreună, le trecem peste noi. Ca urmele unei poste pe strimă din patru, peste un pământ încălzit. Apoi resectez urmele țăcului meu din brațele tale. Și este un fel de vară târzie, un fel de iarbă crescută grotescă. Un fel de vin pe care l-am simțit aici.